Și hei, salutare tuturor, eu sunt Robert și o să facem un episod de Minecraft pe mapa care am mai jucat. Aici am jucat eu puțin off-camera, am făcut, să nu crezi că m-am dat pe creativ. Și acolo un enchanting table, am și level 6. Să vedem. Deci am acum. Da, ne trebuie și lapis. Așa, să vedem dacă avem. Să vedem dacă avem. Lapis. Nu. Dar haideți să mergem End sau... Nu, e Nether, da. Tot le încurc. Haideți să mergem în Nether. Am zis bine, nu? Și să facem level 30. Ca să enchantăm, da, și nemars. Aș uita că e să cobor. O să cobor off camera. Și da, se pare că am căzut. Dacă tot e, hai să sărim. Să vedem, poate nu murim. Acolo am murit. Da, aici. Să încerc un bug. Da, dacă știți bug-ul, că dacă cobori, cazi pe un cactus, mai rămâi cu jumătate de viață și trebuie să te dai repede. Nu știu cum să cad. Să mai rămân cuț. Aparent așa. Și vedem noi cum ajungem sus. Păi, nu? Da, hai să spargem. Să facem un dic. Glumai, să facem încă de aici. Da, și trebuia să vin și eu cu... Da, băi, că mai avem... Să indice că acolo. Și haideți să vedem dacă găsim, stați că îl dau așa. Cu sabie, ce-am dat. Îi vreau sabia. Lol. Să nu-i bate. Până n-am tot repede. Și o să ne mai batem. Dân. Ești tu, măi. Dân. Unde ești? Dân. Sau cum ziceam eu cu Andrei ITB. Jucați jogging. Cel are sabie. Îi vreau sabia. Dă-mi sabia ta. Te controlez. De ce nu-mi dă sabia? Uite. Măcar armura să mi-o dea. E armura de zale. Care m-a dat? Da, nu știu cine este.
Mi-a dat armura. Torch, sau nu știu cum se zice. 1 și protection, nu știu cum 1. E bun. Eu vreau sabia, e bun și asta. Și cred că am uitat de unde a venit. Dar episodul ăsta o să stăm numai prin Nether. Da, am zis bine. După o să încerc eu să găsesc, dacă nu o să mă dau pe creativ. Bag un foc. Treci încă. Dacă nu ești la deștare. Ce faci? Ospitalerule? Ce? Să vedem. Avem ăla și punem așa. Bas, protection. Da, o să văd eu. Vreau să bun cu armurile, cu enchanturile, dacă vreți să pun. Că protection-ul ăsta e bun. Da, și cam atât am vrut să vă arăt. Dar stăm să ne batem. Ăștia. Da, cam atât am vrut să vă arăt. Să mai stăm să ne batem cu ăsta, că poate ne dă. Și după aia o să încheie și episodul. Da, nu ne da nimic. Da, și o să încheiem și noi episodul. A fost un episod cam scurt. Pentru că am și o mai la școală. În clasa 6-a. Și fac de după amiază, dar cred că o să filmez dimineață. Și ne vom vedea în data viitoare.